Bună ziua, dragii mei youtuberi! Bine ne-am regăsit în acest an. Am mai făcut filmări, nu-i prima. Astfel ne-a prins 2026. Avem un gazon frumos, ați văzut pe filmare. Și acum necesită întreținere. Astfel, pentru acest lucru am cumpărat acest scarificator de la Makita UV3200, posibil să vină de la Vați, vedem mai departe. Nu știu de unde au dat denumirea aceasta. Are și un coș colector de 30 de litri, are înălțimi de tăiere. Scarificarea este necesară pentru a îndepărta iarba moartă din gazon, adică cea care este uscată. La mine se vede acum mai puțin din cauza soarelui, dar am iarbă moartă, chiar dacă gazonul este proaspăt, să spunem, are un an și un pic. Haideți să vedem ce am cumpărat aici. Ca preț l-am prins bine, a fost ceva promoție, undeva 970 ceva de lei. O să-l găsiți și dumneavoastră. Eu zic că merită. Makita n-a dat niciodată greș cu ce a făcut. Hai să vedem ce este în cutie. Ce ne-au pus, probabil trebuie să-l și asamblăm. Așa, ok. Ambalaj. Iată, uite, asta este coșul. Wow, ce manual au pus aici. O grămadă de informații în toate limbile, inclusiv română. Scarificatorul este unul electric, nu este termic, nu-i pe motor. Ia să vedem și aici ce au băgat. Da, sunt șuruburile de prindere. Ok, cum v-am spus, electric, da? Acestea sunt de la mâner. Și l-au ambalat destul de bine încât cu greu îl dezambalăm. Ok, cam acesta este. Să strângem un pic de aici că nu o să avem loc. Deci aici se văd cuțitele pentru scarificare. Nu este cu modelul care să-l poți schimba, toate că văd că se poate da jos de aici. Mai sunt modele care au un fel de aerare, ca să spunem așa. Acesta nu este cu aerare. Mie îmi place cum arată. Da, aici ne spune nu, este 1300 de W. Deci 1300 de W înseamnă că acesta UV3200 este pur și simplu modelul. De aici se vede că îl poți regla de la 10 la 10. Cum îl reglăm? Ia să vedem. Da, trebuie să împingem, da, se împinge pur și simplu. Și reglăm cât de mult ne băgăm. Așa este puțin. O să vedem pe măsură ce o să-l folosim. Până atunci o să trebuiască să-l asamblăm. Să punem deoparte cutia, că deocamdată nu ne mai trebuie. Asamblarea nu cred să fie foarte dificilă. Ia să vedem. Da. Asta vine aici. Vine aici. Ce o să mai fie nevoie imediat o să aduc. O să facem o pauză. Ne trebuie o șurubelniță stea. Pentru că trebuie să băgăm aceste șuruburi
din partea aceasta. Da? Nu au pus niciun fel de șurubelniță. O să aducem una și mai este un șurub aici. Ok. Haideți că vin cu o șurubelniță și revenim. Am revenit cu șurubelnița cruce. Pur și simplu are o gaură aici unde trebuie să intre. Da, l-am nimerit. Bun. Și pe partea aceasta același lucru. Să-i găsim locul. Da, ok. Are roată mare în față, roată mică în spate. Asta parcă ar mai vrea să intre un pic. Da? Pare destul de ok. Și ne-au dat aceste șuruburi. Prinderea asta e o prindere rapidă ca să se poată și împacheta ușor dacă e cazul. Da? Oricine poate să facă, este ușor. Așa. Și acum acesta o să vin aici. Bun, să luăm două șuruburi. Imediat o să-l vedem în funcțiune. Vedem ce știe să facă. Ok, și mai are două cleme pentru a prinde cablul să nu stea atârnat. Bun, noi l-am pregătit. Să-i mai punem și coșul, dacă vreți să-l folosiți, dacă nu, și vreți să lăsați iarba pentru a fi îngrășământ. Să vedem ce sistem are. Da, cam acesta este. Da, e ok. Să-l punem la muncă. O să începem cu
o treaptă destul de sus, să vedem cât ia din iarba moartă. V-am spus că e electric. Vedem dacă avem curent. Ia să vedem. Așa. Deci aici în dreapta apăsați acest buton. Aș spune destul de gălăgios. Nu știu dacă spune și ce gălăgie are. 3000 de rotații pe minut. Nu ne spune aici, probabil în manual ne spune și gălăgia care o face. Dar asta este, nu o să faceți toată ziua cu el. Așa. Acum mai sunt și alte minuni prin gazon, dar hai să vedem ce rezolvăm. E clar, trebuie să mergem mai jos. O să-l pun pe 0 în cazul meu, să vedem cum arată cu un 0. Să vedem dacă și scoate ceva iarbă, că mie mi se pare că nu prea scoate, ceea ce ar însemna că trebuie să-l ducem mai jos. Ba da, ceva a scos. Nu cred că mere mai jos, eu zic că e bine așa. Nu e chiar foarte uscată la mine, dar nu-i face rău. Să vedem. Un pic este dificil. Așa, gata, l-am pus. Ia să dăm o tură cu el. Merge foarte ușor. Se vede ceva? Se vede, dar parcă m-aș duce o idee mai jos cu el. Să încercăm și o treaptă mai jos. Că practic vedeți imediat dacă strică sau nu. Ia să-i dăm cât să-i punem noi. L-am pus pe 5. Mai jos parcă nu m-aș duce. Să mergem mai o tură. Merge singur, nici nu trebuie să îl țineți. Da, arată mult mai bine. Cam așa trebuie să arate. Deci cam așa trebuie să arate gazonul după ce îl dați cu scarificatorul. Aici ce se vede mai rămâne prin gazon niște iarbă, dar nu este o problemă că oricum, uite aici se și vede cum a intrat, da? Este ce trebuie.
E o chestie care trebuie să o faceți neapărat. Și hai să vedem și ce o adunat în sac, nu? Dacă vreți să aveți un gazon frumos, să nu vă fie frică că îl stricați, că nu îl stricați, el o să-și revină foarte bine. Ia uite cât a scos. Deci asta se și vede aici, toată iarba asta e galbenă, da? Asta nu e o iarbă moartă, care oprește gazonul din creștere. Eu o să am mult de lucru până gata aici, adică mult, nu foarte mult, că merge destul de repede. O să trec o dată de 2 ori prin el, după care trecem la tundere. Cam acesta este scarificatorul, să nu uitați, big like, abonare, clopoțel și tot ce trebuie ca să fiți la curent cu achizițiile mele. Poate să fie așa dumneavoastră, de ce nu? Eu zic că merită, îl aveți pe viață de la Makita. Nu este... Am vrut să iau un Parkside, sincer. Am vrut să iau un Parkside, nu l-am găsit în Lidl și așadar am cumpărat acest Makita. Dacă dumneavoastră aveți altceva și aveți comentarii legate de acest Makita sau eu vă răspund cu drag, fără probleme. Deocamdată vă mulțumesc că mi vizionați canalul, am văzut că suntem din ce în ce mai mulți și este bine. Deci, la treabă, mulțumesc și la revedere!